În 1930, John Maynard Keynes, unul dintre cei mai influenți economiști ai secolului 20, făcea o predicție potrivit căreia, până la începutul secolului 21, creșterea capitalului, îmbunătățirea productivității și progresele tehnologice ar trebui să ne aducă pe un tărâm al făgăduinței economice, unde toate nevoile de bază ale tuturor sunt ușor de împlinit și nimeni nu e nevoit să lucreze mai mult de 15 ore pe săptămână. 15 ore pe săptămână. Deși gândirea lui Keynes a influențat puternic teoriile economice actuale, iar pragurile de productivitate și creșterea capitalului pe care le-a calculat el au fost depășite de mult, orele de lucru nu au scăzut. Suntem în 2022. Borna programului de lucru rămâne blocată la 40 de ore pe săptămână, iar noi nici măcar nu mai vorbim despre cum am putea să o micșorăm. Așa că hai să vorbim despre asta. Să vorbim despre muncă, dar și despre cum se vorbește despre muncă. Pentru că se scriu multe articole și se fac multe știri despre asta în ultima vreme. Iar în social media apar, bineînțeles, tot mai des declarațiile unor miliardari precum Elon Musk sau Kim Kardashian despre cum oamenii nu mai vor, domnule, să muncească în ziua de azi. Sau lenevit așa, din senin, fără nicio legătură cu condițiile de muncă nepotrivite, salariile mici, costurile de trai din ce în ce mai ridicate, stai să văd ce mai găsesc, burnout, stres, tot felul de tulburări mentale cauzate sau agravate de pandemie, criză climatică, războaie, nesiguranță economică, colaps al societății. Nimic din toate astea la orizont. Totul era perfect și deodată oamenilor li s-a cășunat pe muncă. Și ce e interesant de remarcat e că nu e prima oară când vorbim așa în preajma unei crize. Vorba asta cu Nobody Wants to Work Anymore e number one hit la aproape fiecare criză economică, de la cea din 2008 până la criza energetică și recesiunea anilor 70 și chiar recesiunea din 37, considerată ultima parte a The Great Depression. E ca și cum cineva încearcă să ne distragă atenția de la toate celelalte posibile cauze ale unei astfel de crize și să găsească un singur țap ispășitor: lenea. Nu-i spunem mereu așa, mai primește și alte nume de scenă, The Great Resignation, de pildă, Marea Demisie, despre care se vorbește în SUA de prin mai 2021 și de curând mai vorbim și despre o mișcare subversivă, Silent Quitting îi zice, despre care se spune că ar fi o prelungire sau a doua fază din The Great Resignation. Mișcarea asta presupune că oamenii nu mai vor să facă decât minimul necesar la locul de muncă, adică să se rezume la fișa postului, acolo unde are vreo corespondență cu realitatea. Pe scurt, oamenii nu mai vor să muncească peste program sau un weekend, să preia proiecte și sarcini suplimentare sau să participe la tot felul de call-uri, meeting-uri și evenimente care nu sunt obligatorii. Bun. Dar de ce se cheamă asta silent quitting, nu? Foarte bună întrebare. E genul acela de întrebare care, odată zgândărită, începe să scoată la suprafață tot felul de presupoziții și convingeri pe care le avem, în general, în societate, nu doar despre muncă, ci și despre natura umană, sensul nostru pe pământ, valori și alte lucruri profunde pe care le luăm de obicei de-a gata, deși ne aduc foarte multă nefericire. E destul de ușor să ajungem uneori să ne identificăm cu ceea ce facem, fie pentru că i-am dat acelei activități o semnificație importantă, fie pentru că e singurul lucru la care credem noi că ne pricepem foarte bine, fie pentru că pur și simplu asta face toată lumea din jurul nostru și cedăm presiunii de a face la fel. Cu alte cuvinte, ceea ce se întâmplă la nivel individual, când lăsăm să ne definească ceea ce facem, se poate întâmpla și la nivel colectiv. Putem ajunge foarte ușor, așa cum scrie și antropologul James Sussman, la convingerea că suntem genetic structurați să muncim și că destinul speciei noastre a fost modelat de o convergență unică a tenacității, inteligenței și hărniciei, care ne-a permis să construim societăți care reprezintă mult mai mult decât suma părților lor. Iar de la convingerea asta nu mai e decât un pas la alte câteva fenomene interesante care au loc în societatea noastră, precum glorificarea competitivității și a productivității, hustle culture, cultura antreprenorului erou, ura față de asistații sociali, temerea că automatizarea sau roboții ne vor fura joburile sau că introducerea unui venit universal garantat, recurent, fără niciun fel de obligație, ar duce la colapsul societății. E cât se poate de clar că raportarea noastră la muncă nu afectează doar modul în care ne ducem viețile, ci și felul în care arată societățile în care trăim și în care ajung să trăiască și cei care vin după noi. De aceea e atât de important
cred eu, să ne mai oprim din când în când din ceea ce facem, ca să ne gândim la ceea ce facem. Adică ce a făcut filozofa Hannah Arendt în cartea sa Condiția umană, una dintre cărțile mele preferate de filozofie. News Alert, da, sunt și cărți de filozofie scrise fain, ușor de citit, nu toți filozofii, respectiv filozofele, scriu ca Hegel. Pentru Arendt, viața noastră pe acest pământ se împarte în vita activa, viața activă, din care face parte și munca și care e întoarsă pe toate părțile în această carte, și vita contemplativă, viața contemplativă, care este dedicată ultima ei carte, rămasă neterminată, The Life of the Mind, tradusă la noi ca viața spiritului. Vita activă cuprinde 3 acțiuni umane fundamentale: munca, lucrul și acțiunea. Și aici s-ar putea să se încețoșeze un pic lucrurile în limba română, pentru că obișnuim să folosim același cuvânt pentru toate aceste nivele ale acțiunii. Folosim frecvent muncă în loc de lucru și cuvântul lucru pentru tot felul de activități din afara sferei profesionale. Spunem că lucrăm la relațiile noastre sau la corpurile noastre, la imaginea noastră, deși nu suntem influențări, uneori chiar și la timpul nostru liber. Dar hai să ne întoarcem la Arendt în speranța că ea ne va ajuta să mai clarificăm un pic termenii. Munca, labor în engleză, travail în franceză, este primul nivel, cel care corespunde proceselor biologice care creează și susțin viața și care ne permite să ne satisfacem nevoile de bază. Munca pământului, de pildă, intră în categoria asta pentru că ne permite să punem mâncare pe masă, să ne hrănim zi de zi. Deloc întâmplător, și în franceză și în engleză, același cuvânt e folosit și pentru travaliul prin care trec femeile atunci când nasc. Munca implică mereu un element de trudă, de chin, dar și de recurență. E ceva ciclic, ceva ce suntem nevoiți să tot repetăm ca Sisif, pentru că nu poate fi făcut odată pentru totdeauna, spre deosebire de lucru, a doua categorie de acțiune umană fundamentală despre care vorbește Arendt în cartea sa. Noi avem tendința să traducem work tot prin muncă, însă nu e echivalentul lui am muncit, ci lui am lucrat. Adică am produs ceva care nu satisface doar nevoile de bază. Am produs ceva care durează în lume și care o schimbă într-un fel. Un scaun, o clădire, o autostradă nu sunt produsul muncii, ci al lucrului sau al meșteșugului, pentru că rezultatul e ceva nou adus în lume, ceva care transformă lumea din jurul nostru. Abia cu lucrul începe să fie vizibilă dimensiunea socială a activității noastre, dimensiune care e în largul ei abia în cea de-a 3-a categorie despre care vorbește Arendt și care e politică prin excelență. Acțiunea, action, spune ea, e singura activitate care are loc între oameni fără intermedierea lucrului sau materiei și care corespunde condiției pluralității. Acțiunea umană e ceva ce fac oamenii împreună, nu ceva ce face omul de capul lui. Și da, am putea spune că și munca și lucrul pot fi făcute și sunt făcute adesea de oameni împreună, însă pot fi făcute și în izolare. Putem munci la câmp singuri, putem lucra la o masă singuri, nu putem însă acționa în izolare. Un lucru bine știut de altfel de dictatori și regimuri totalitare care au folosit și folosesc teroarea pentru a ține oamenii izolați. S-a făcut deseori observația că teroarea poate conduce la modul absolut doar niște oameni care sunt izolați unii de alții și că, așadar, una din preocupările principale ale oricărei guvernări tiranice este de a provoca o asemenea izolare. Izolarea poate fi începutul terorii, este în mod sigur terenul ei cel mai fertil și reprezintă totdeauna rezultatul ei. Această izolare este, cum s-ar spune, pretotalitară. Caracteristica ei este neputința, în măsura în care puterea vine totdeauna de la oamenii care acționează împreună. Oamenii izolați sunt neputincioși prin definiție. Am făcut acest salt de la condiția umană la originile totalitarismului, nu doar pentru a vă arăta cât de bine se leagă lucrurile în gândirea Hannah Arendt, ci și pentru că aș vrea să înțelegem cât de important este să protejăm toate aceste activități, să le apreciem și să le facem loc în societățile noastre. Spun asta și pentru că nu e musai să trăiești într-un regim totalitar ca să te simți izolat și neputincios. Se poate întâmpla asta și într-o societate în care se mimează comunicarea și acțiunea sau în care e atât de multă gălăgie încât îți vine foarte greu să legi conversații cu sens și să închegi comunități care să acționeze eficient. Și se mai poate întâmpla și ca societatea în care trăiești să discrediteze și să descurajeze anumite activități
în timp ce le promovează, susține și răsplătește disproporționat pe altele. Cum se întâmplă în societatea noastră cu acele activități care aduc profit marilor corporații și care sunt conectate la piața muncii. A avut loc, se pare, la un moment dat, o răsturnare la nivelul mentalului colectiv, astfel încât am ajuns să nu mai vorbim despre cum poate piața muncii să corespundă preocupărilor oamenilor, ci despre cum pot preocupările noastre să servească piața muncii. De parcă ea ar exista undeva de capul ei, organic, plutind deasupra tuturor. Adică ce ne spune de pildă acest articol publicat luna trecută în Cultura la Dubă, potrivit căruia facultățile de teatru și film primesc mai mulți studenți decât cere piața. E un mesaj cu care v-ați mai întâlnit cu siguranță și pe care cel mai probabil l-ați și internalizat, cum am făcut-o și eu. După ce am terminat facultatea de filozofie, m-am întrebat de mai multe ori dacă nu cumva ar fi fost mai înțelept să aleg o facultate mai conectată la piața muncii. Ce bine însă că am ales filozofia, pentru că e genul acela de studiu care te pregătește pentru întrebări mai interesante decât cum să te conectezi la piața muncii. Întrebări precum: ce e piața muncii? De ce arată ea cum arată? Și mai ales, cum facem ca ea să reflecte și altceva decât goana după profit a unei minorități lacome? Și nu e imposibil să facem asta. E greu, pentru că ea e controlată și manipulată de o mână de multimiliardari, însă nu e imposibil. Putem influența cum arată piața muncii. Am făcut-o din cele mai vechi timpuri, alegând să subvenționăm anumite ramuri industriale, de pildă, sau să investim mai mult în cercetare, creând mai multe joburi în astfel de domenii. Ce alegem să susținem și ce considerăm important la nivel de societate se poate transforma într-o activitate remunerată, respectată, care să-ți permită să trăiești decent, dar și să te simți împlinit și motivat. Pentru că e important să facem asta, pentru binele societății și pentru sănătatea mentală a celor care fac parte din ea și care au nevoie să se regăsească câtuși de puțin în activitatea care îi dedică minim 8 ore pe zi. De cele mai multe ori nu suntem mulțumiți doar cu a face bani. Am fi tentat să spunem că suntem, pentru că asta e povestea pe care o auzim cel mai des, cea despre homo economicus, însă lucrurile sunt nițel mai complicate. Și încep să se vadă cât de complicate sunt încă din 1901, când psihologul german Karl Gross face o descoperire cu implicații foarte importante pentru înțelegerea motivației umane în general. Și anume, atunci când se joacă sau explorează lucrurile din jurul lor, copiii simt o bucurie extraordinară de îndată ce își dau seama că ei sunt cauza predictibilă a efectelor din jurul lor. Și nu e nevoie să ne gândim la lucruri complicate. Simplul fapt de a mișca un obiect de pe masă prin mișcarea mâinilor e suficient pentru a entuziasma. Acest fenomen a fost numit de către Karl Gross plăcerea de a fi cauza și a primit în secolul care a urmat nenumărate confirmări experimentale. De ce e atât de importantă descoperirea lui? Păi pentru că până atunci majoritatea filozofilor, economiștilor și sociologilor occidentali presupuneau că oamenii caută să obțină putere, fie dintr-o dorință inerentă de a cuceri sau domina, fie din motive practice, pentru bani, siguranță sau pentru a-și crește șansele de a se cupla cu cineva mișto. Cercetarea lui Gross a arătat însă că nu putem pune totul pe seama voinței de putere, ci pe ceva mult mai simplu de atât. Simțul sinelui este profund ancorat în acțiune. Plăcerea de a fi cauza e atât de intim legată de identitatea noastră, încât ajungem adesea, și probabil ați trecut prin asta și voi, să uităm de noi atunci când ne scufundăm într-o activitate care chiar reușește să ne capteze atenția. Poate fi un maraton la care alergăm, un tablou pe care îl pictăm, o carte pe care o citim sau la care scriem, sau o problemă de matematică foarte complicată. Poate fi orice. E simplu de înțeles. Obținem foarte multă satisfacție din plăcerea aceasta de a fi cauza despre care scrie Gross. Ce se întâmplă însă când această plăcere ne este refuzată sau inaccesibilă? Tot cercetările psihologice ne-au arătat că atunci când lăsăm un copil să descopere bucuria aceasta de a fi cauza unui anumit efect și apoi îi negăm brusc această posibilitate, rezultatele sunt dramatice. Întâi apare furia, apoi refuzul de a mai participa și în cele din urmă o retragere din lume, o autoizolare. Psihiatrul și psihologul Francis Brucek a numit asta trauma influenței eșuate, trauma of failed influence, sugerând că astfel de traume pot sta în spatele multor tulburări de sănătate mentală mai apoi în viață. Toate aceste descoperiri ar trebui să ne pună pe gânduri sau cel puțin să ne facă mult mai atenți la ce se întâmplă cu oamenii atunci când simt că nu mai au o contribuție semnificativă în lume, atunci când dispare plăcerea de a fi cauză. Ultima ediție a raportului anual Gallup State of the Global Workplace ne spune că doar 21% dintre salariații din întreaga lume se simt cu adevărat angajați în munca lor.
Majoritatea covârșitoare, aproape 80% din toți oamenii care lucrează azi pe acest pământ, consideră că ceea ce fac zi de zi ar putea la fel de bine să nu fie făcut. Acum, evident că asta nu e o măsură obiectivă pentru valoarea activității lor, însă ne spune ceva important despre societatea pe care am construit-o și despre cum se simt oamenii în ea. Vorbim de un fenomen global care are potențialul de a deschide fereastra către alte probleme sociale importante și care nu a primit, din păcate, așa cum spune și antropologul David Graeber, o atenție sistematică până acum. Iar asta poate și pentru că ne vine foarte greu să credem că munca în zadar e compatibilă cu capitalismul, care e lăudat tocmai pentru eficiența, productivitatea și competitivitatea sa. Noi muncim, nu gândim, e ceva de care s-ar fi plâns părinții noștri pe vremea lui Ceaușescu, nici de cum ceva care să se întâmple azi, când nu mai pierde nimeni vremea. Vorba aia, time is money. Ultimul lucru pe care și-l dorește o companie axată pe profit, nu-i așa, e să arunce banii pe fereastră, adică să-i dea unor oameni de care nu are nevoie. Și suntem înclinați să credem asta, spune Graeber, și pentru că ceea ce ne tot spunem între noi e că am construit o civilizație axată pe muncă productivă, când de fapt am construit una axată pe muncă și atât. Munca a devenit un scop în sine. În cartea sa dedicată fenomenului numit Bullshit Jobs, Graeber pleacă atât de la o cercetare condusă pe cont propriu, cât și de la câteva sondaje interesante. Un sondaj realizat de YouGov în 2015, care a relevat că 38% dintre lucrătorii britanici consideră că jobul lor nu aduce nicio contribuție semnificativă lumii, și unul realizat un pic mai târziu în Olanda, care a ajuns la rezultate similare, ba chiar un pic mai triste. 40% dintre respondenți au declarat că jobul lor nu are niciun motiv să existe. E posibil ca reacția unora dintre noi la aceste date să fie: și ce dacă? Oamenii sunt plătiți, își câștigă existența, e suficient, nu au nevoie de mai mult. Numai că dacă spunem asta, ignorăm suferința celor care se simt captivi într-un job care nu are niciun sens pentru ei. Posibil să ne ignorăm și propria suferință. Eu cel puțin știu sigur că am făcut asta la primul job pe care l-am avut în timpul facultății într-un call center. E foarte greu să recunoști față de tine în primul rând că ceea ce faci 8 sau mai multe ore pe zi e complet deconectat nu numai de preocupările și abilitățile tale, dar și de orice urmă de utilitate pentru lumea din jur. Ceea ce simți e o formă de violență spirituală, cum o numește Graeber în cel de-al 3-lea capitol al cărții sale. Și sunt mai multe posibile reacții în fața acestei forme de violență, pentru că nu ne apucăm toți de scris cărți ca David Graeber. Una destul de comună, cred, e să o negăm, să spunem că de fapt ea nu există, nu ne atinge, timpul trece, leafa merge. Altă reacție e să ne învinovățim, să ne considerăm singurii responsabili de capcana în care ne aflăm. Însă dacă 80% din oamenii care lucrează azi pe glob au picat în ea, înseamnă că e o capcană destul de greu de evitat și că problema e sistemică, nu individuală. Și în înțelegerea și analiza acestui fapt, cred că stă și marele merit al abordării lui Graeber. Cartea lui ne ajută să ne dăm seama că nu de shaming avem nevoie când conștientizăm că majoritatea oamenilor fac azi nu doar chestii inutile, ci uneori chiar destructive de-a dreptul. Avem nevoie, de fapt, să ne dăm voie să ne pese de binele nostru și al celor din jur și să ne gândim nu la cum să-i facem pe oameni să se conformeze acestei piețe lipsite de sens, ci la cum să facem ca piața muncii să aibă mai mult sens pentru oameni. Adică să facem loc în ea pentru pasiunile și preocupările noastre și să scriem mai puține articole în care să încurajăm pe oameni să-și pună preocupările în cui ca să facă bani. Dacă nu ne luăm în serios nevoia asta de a găsi sens în activitățile noastre, vom continua să hrănim o stare de fapt care ne face triști, anxioși, depresivi, predispuși la tot felul de tulburări mentale, dar și neputincioși, cum ar fi spus Hannah Arendt, incapabili să mai acționăm împreună și să ne regăsim puterea despre care vorbea ea. Dacă nu facem asta, riscăm, așa cum ne atenționează și Graeber, să rămânem captivi într-o situație dezastruoasă. Am ajuns să credem că bărbații și femeile care nu lucrează mai mult decât își doresc în joburi care nu le fac plăcere în mod deosebit, sunt oameni răi, care nu merită iubire, grijă sau asistență din partea comunităților în care trăiesc. E ca și cum am consimțit colectiv la propria sclavie. Principala reacție politică la conștientizarea faptului că jumătate din timpul nostru îl petrecem fiind angajați în activități fără sens sau chiar contraproductive, de obicei sub ordinele unei persoane pe care o displacem, este să ne încărcăm cu ranchiună la gândul că s-ar putea să fie alții acolo care nu sunt prinși în aceeași capcană. Ca rezultat, ura, resentimentul și suspiciunea au devenit lipiciul care ține societatea împreună. Asta e o situație dezastruoasă. Îmi doresc să ia sfârșit. Cu toții ne dorim să ia sfârșit.
Ce mai trebuie să facem, pe lângă să ne dorim asta, este să și credem că acest lucru e posibil. Pentru că o altă problemă pe care o avem, pe lângă aceea că pierdem enorm de mult timp făcând lucruri inutile, e că am ajuns să credem că situația aceasta e normală și că nu poate fi schimbată. Trecem și printr-o criză a imaginației, pe lângă toate celelalte, și ne subestimăm ingeniozitatea și puterea de a schimba ce nu e bine în jurul nostru. Beneficiile creșterilor economice sunt tot mai inegal distribuite. Oamenii care fac cele mai grele munci sunt cel mai prost plătiți și pe deasupra ne mai confruntăm și cu o criză climatică la care știm că a contribuit din plin și obsesia noastră pentru creștere economică perpetuă. Dovezile sunt acum atât de copleșitoare încât dezbaterea din cadrul comunității științifice privind amploarea impactului uman asupra planetei noastre s-a mutat către întrebarea dacă actuala eră geologică merită să fie redenumită ca antropocen, era umană. Ok, și ce e de făcut? Ar fi minunat dacă aș putea să răspund eu într-un video eseu acestei întrebări, însă nu cred că ține de mine să fac asta. Cred că ține de noi. Tot ce pot eu să fac cu un astfel de video este să vă încurajez să vă îndoiți că lucrurile pot sta doar așa și să începeți să vă gândiți la alte scenarii și acum ar putea fi ele transformate în realitate. Cum altfel ar putea sta lucrurile dacă nu ne-am mirosit timpul prefăcându-ne că ceea ce facem are vreun sens sau aduce vreo contribuție semnificativă lumii? Cum ar fi dacă am muncit mai puțin? Și mai ales, de ce nu mai vorbim despre asta? De ce a dispărut complet de pe radarul nostru visul acesta, care nu era străin nici măcar părintelui fondator al economiei, Adam Smith, care spunea în 1776 că mașinile frumoase ne vor ușura și reduce efortul în viitor. Nu mai vorbim de Keynes, ale cărui previziuni potrivit cărora ar fi trebuit să nu lucrăm azi mai mult de 15 ore pe săptămână, nu s-au adeverit. Asta în ciuda faptului că productivitatea muncii din țările industrializate a crescut de aproximativ 4-5 ori de la sfârșitul celui de-al doilea război mondial. După cum spune și antropologul Sussman, cei mai mulți dintre noi încă lucrăm la fel de mult ca bunicii și străbunicii noștri, iar guvernele noastre rămân obsedate de creștere economică și crearea de locuri de muncă, la fel ca în orice alt moment al istoriei noastre recente. Mai mult de atât, în timp ce fondurile de pensii private și de stat gem sub greutatea obligațiilor față de populațiile tot mai îmbătrânite, se așteaptă ca mulți dintre noi să muncim cu aproape un deceniu mai mult decât acum o jumătate de secol. Iar asta, evident, în ciuda progreselor fără precedent în tehnologie și productivitate care se înregistrează în unele dintre cele mai avansate economii din lume, precum Japonia sau Coreea de Sud, unde oamenii se omoară cu munca la propriu. Corect ar fi, de fapt, să spunem, sunt omorâți de munca în exces, nu se omoară, pentru că nimeni nu-și dorește asta. Însă e foarte ușor să ajungi să internalizezi presiunile din societate. O facem cu toții. Și de aceea mi se pare atât de importantă această discuție. Mi se pare foarte important să fim încurajați și să fim dispuși să ne uităm cu un ochi critic la tot ce am preluat din jurul nostru. De la locul de muncă, de la prieteni, familie, din social media, din articole de presă care discreditează și descurajează activități doar pentru că nu sunt cerute de piață și nu sunt profitabile. Nu e nimic valoros în sine în a munci multe ore degeaba sau în a crea locuri de muncă care nu doar că nu ajută lumea cu nimic, ci chiar o fac nelocuibilă sau, în orice caz, greu locuibilă. Munca, lucrul sau acțiunea, ca să nu pară că am uitat de Arendt, pot fi brățări de aur atât timp cât au sens, atât timp cât nu fac mai mult rău decât bine. Și nu dăm dovadă de lene dacă îndrăznim să vorbim despre asta, ci de agilitate și onestitate. E dificil să recunoaștem că tocmai acele virtuți care au definit progresul uman, productivitatea, ambiția, munca asiduă, sunt cele care ne pun astăzi bețe în roate. Însă asta face cu atât mai curajos actul de a le numi minusurile și de a începe să ne adunăm și în jurul altor virtuți sau valori. O reducere masivă a numărului de ore de lucru nu numai că ar fi mai bună pentru planetă, dar ar fi mai bună și pentru noi, cei care încă ne mai bucurăm de găzduirea ei. Ne-ar elibera timp pentru propriile proiecte, pasiuni, viziuni, idei și ne-ar face, dacă nu mai fericiți, măcar mai puțin stresați, anxioși și deprimați. Moment în care unii vor spune că e multă naivitate în această viziune și că timpul eliberat ar fi cel mai probabil folosit pentru TikTok sau platforme social media. Și da, sunt de acord că efectele nocive ale platformelor social media reprezintă o altă problemă serioasă de care trebuie să ne ocupăm ca societate. Am vorbit despre asta în primele 2 videouri de pe acest canal. Nu cred că reducerea numărului de ore de lucru ar rezolva
rezolva ca prin minune toate problemele pe care le avem de rezolvat, ci doar că ne-ar da ocazia să ne ocupăm cu adevărat de ele. Pentru că în momentul de față, dependența noastră de social media e și o fugă dintr-o lume care nu are prea mult sens. Și cine știe, poate dacă nu am mai avea motive să fugim din lume, am petrece mai mult timp în ea împreună, făcând lucruri cu sens. Asta credea și Bertrand Russell, care a scris mult mai bine decât mine despre beneficiile timpului liber, așa că am să vă las în compania lui pe final. Ideea că săracii ar trebui să dispună de timp liber a fost dintotdeauna șocantă pentru bogați. În Anglia, la începutul secolului XIX, ziua de lucru obișnuită a unui om era de 15 ore. Când unii băgăreții scoditori au sugerat că poate acest program era prea lung, li s-a spus că munca îi împiedică pe adulți să bea și pe copii să facă rele. Când eram eu copil, la puțin timp după ce muncitorii câștigaseră dreptul de vot, au fost instituite prin lege anumite sărbători publice, spre marea indignare a claselor superioare. Îmi amintesc că am auzit-o pe o ducesă bătrână spunând: ce le trebuie săracilor sărbători? Ei ar trebui să muncească. Astăzi, oamenii sunt mai puțin sinceri, dar sentimentul persistă și este sursa unei mari părți a confuziei noastre economice. Un om care a avut toată viața un program prelungit de lucru se va plictisi dacă devine dintr-o dată inactiv. Dar, în lipsa unei cantități considerabile de timp liber, un om este izolat de multe din cele mai valoroase lucruri. Nu mai există niciun motiv pentru care marea masă a populației să sufere această privațiune. Doar un ascetism nesăbuit, de regulă indirect, ne face să insistăm în continuare asupra muncii în cantități excesive, acum când nevoia ei nu mai există.